Haideți să ne imaginăm că este o zi călduroasă de vară și sute de oameni se află la plajă, bucurându-se de soarele cald de vară. Și dintr-o dată, ceva ți atrage atenția. Privești spre cer și vezi o auroră. Oamenii din jurul tău încep să-și scoată telefoanele pentru a face o poză spectacolului de lumini. Dar, dintr-o dată, toată lumea își pierde semnalul telefonului. Ceva ciudat se întâmplă. Un flux de particule solare se prăbușește în câmpul magnetic al Pământului, cu viteze de până la 8 milioane de kilometri pe oră. Ar fi cazul să începem să ne pregătim, pentru că urmează să se întâmple un lucru rău. Iată ce puteți face pentru a supraviețui unei furtuni solare. O ejecție de masă coronală este o explozie masivă de plasmă și radiații electromagnetice eliberate de soare. Vestea bună este că barajul radiațiilor solare nu vă poate dăuna, atâta timp cât sunteți pe Pământ. Magnetosfera și atmosfera Pământului ne protejează de aceste particule periculoase. Dar, chiar dacă furtunile solare nu ne pot răni fizic, ele pot afecta serios tehnologia noastră. Una dintre cele mai devastatoare raze solare care a lovit Pământul s-a întâmplat în 1859. Poate ați auzit de evenimentul Carrington. Rețelele de telegraf din America de Nord și Europa s-au prăbușit. Radiația a șocat operatorii și a dat foc stâlpilor de telegraf. Suntem o societate care în ziua de azi depinde atât de mult de tehnologie, încât dacă o altă mare furtună solară ar lovi Pământul, efectele ar fi dezastroase. Particulele ar deteriora sateliții de pe orbita Pământului, ceea ce ar duce la eșecul sistemelor noastre de comunicații. În cel mai rău caz, o furtună solară intensă ne-ar putea supraîncărca rețelele electrice, trimițând lumea într-un blackout. Așadar, cum am putea să ne pregătim pentru o furtună solară? De ce ar trebui evitate călătoriile în timpul unei furtuni solare și de ce ar fi necesar să facem economii tocmai de acum? Pasul 1. Pregătiți-vă din timp. Principala amenințare la care va trebui să faceți față în timpul unei furtuni solare este o întrerupere totală. Asta înseamnă fără electricitate, fără comunicații, fără internet și da, fără social media. Există totuși o șansă de a supraviețui unui blackout dacă vă pregătiți dinainte. Există elemente esențiale de care aveți nevoie pentru orice tip de dezastru. În cazuri de acest gen, se recomandă aprovizionarea de 30 de zile cu alimente și apă. Stochează alimente neperisabile, cum ar fi conservele și alimentele uscate, deoarece, fără electricitate, frigiderul tău nu va funcționa. Fiecare persoană va avea nevoie de aproximativ 4 litri de apă în fiecare zi. Pasul 2. Salvați-vă mâncarea. Magazinele alimentare pot rămâne fără alimente odată cu întreruperea lanțurilor de aprovizionare. Și dacă nu îți poți crește propria hrană, va trebui să-ți economisești mâncarea cât mai mult timp. Dacă alimentarea cu apă încă funcționează, umpleți cada și alte recipiente cu apă. Păstrați frigiderul rece cât puteți. Nu va exista energie electrică, dar trebuie să vă mențineți mâncarea la o temperatură sigură pentru a nu se strica. Și nu uitați să vă mâncați fructele și legumele. Acestea sunt alimentele care se vor strica primele. Pasul 3. Securizați-vă casa. În timpul nopții se pot folosi lanterne sau orice alte surse de lumină. Nu ai vrea să fii blocat în întuneric și nu-ți recomand să faci un foc în casă. Asigurați-vă că blocați toate ferestrele și ușile. Păstrați-vă casa în siguranță de orice intrus și jafuri atunci când se produce un dezastru de acest gen. Și încercați să vă ajutați și vecinii dacă aceștia au nevoie de ajutor. În momente grele ca acestea, s-ar putea ca unii oameni să nu fie pregătiți și să aibă nevoie de ajutor, sau poate doar de un prieten cu care să vorbească. Pasul 4. Nu călătoriți. Când o furtună solară lovește, ultimul loc unde ai vrea să te afli ar fi în aer. Expunerea la o altitudine mare poate crește riscul de a fi expus la radiații solare. Nu numai asta, dar cu comunicarea prin satelit oprită, sistemul de navigație al avionului nu va funcționa. Avioanele ar putea ajunge să călătorească într-o direcție greșită și unele ar putea chiar să se ciocnească între ele. Evitați să mergeți cu metroul. Dacă credeți că mersul cu metroul la o oră de vârf este oribil acum, imaginați-vă cum ar fi dacă întregul sistem s-ar opri în timpul unei furtuni solare. Pasul 5. Economisiți ceva bani. În funcție de cât de grav s-ar deteriora rețelele electrice, ar putea dura ani de zile pentru a le repara pe toate. Dacă nu există un sistem care să furnizeze alimente și apă, s-ar putea să aveți nevoie de bani pentru a le cumpăra. Deoarece nu va exista energie electrică care să alimenteze bancomatele și băncile, veți avea doar banii pe care îi aveți la îndemână. Așadar, dacă am avea parte de o furtună solară, aceste sfaturi ne-ar putea fi de ajutor, dar să sperăm că acest lucru nu se va întâmpla prea curând. Pentru mai multe videoclipuri interesante, vizionați în continuare videoclipurile canalului Pac cu Informația și nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu următoarele postări.